Salutare tuturor! Vă propun în acest videoclip să ne scufundăm în vastele oceane ale lumii pentru a le înțelege mai bine tainele și frumusețile ce se ascund în adâncurile lor. Cu doar circa 10% din suprafața oceanelor fiind explorată, nu putem să nu ne întrebăm câte se ascund încă de ochii noștri în adâncurile acestora. Cea mai mare parte a energiei termice de origine solară care ajunge pe Pământ este stocată în oceanul planetar, acesta jucând un rol crucial în influențarea modelelor climatice ale Pământului. În doar primii 3 metri de adâncime ai volumului oceanului planetar este stocată tot atâta energie termică cât în toată atmosfera planetei noastre. În adâncurile lui, temperatura medie fiind de aproximativ 4 grade Celsius. Având în vedere cele mai sus menționate, nu este de mirare că de la guvidul pitic și până la balenele albastre, numărăm circa 250.000 de specii descoperite până în prezent. Oamenii de știință estimează că ar exista peste 25 de milioane de specii subacvatice. Dacă estimarea acestora reflectă realitatea, asta înseamnă că am descoperit până în prezent doar 1% din toate formele de viață marine. Bazându-ne strict la acest mic procent, întrebările ce fac referință la fauna marină încă nedescoperită sunt justificate. Cu ajutorul vehiculelor robotizate, oamenii de știință au descoperit că există o cantitate semnificativă de viață pe fundul apelor. Aceste forme de viață recent descoperite ar putea fi considerate pe bună dreptate ca fiind extraterestre, supraviețuirea lor depinzând totalmente de surse de energie alternative în absența luminii solare. Așadar, adâncurile oceanelor ne surprind astfel privirile, ori de câte ori cutezăm să le explorăm. Dar nu doar fauna marină animează oceanele. Vulcanii subacvatici, de exemplu, reprezentând aproape 90% din totalul vulcanilor de pe Pământ, se ascund în adâncuri, unde erup uneori într-un spectacol, de cele mai multe ori fără spectatori. Acest spectacol, în care vulcanii subacvatice își etalează măreția la cele mai înalte cote, are loc deseori neanunțat datorită localizărilor în adâncuri. Referitor la ei, un lucru deosebit de important de menționat este faptul că activitatea lor seismică poate lăsa urme adânci în climatul planetei și a vieții marine, datorită în special a cantităților uriașe de dioxid de sulf eliberat în ape în urma erupțiilor. Apa este una din substanțele cele mai răspândite pe planeta noastră, fără de care viața așa cum o cunoaștem nu ar fi existat. Primele organisme vii unicelulare au apărut în apă. Ele au beneficiat de tot ceea ce le era necesar pentru a alcătui forme de viață mai complexe, în măsură să se adapteze ulterior și la viața în zonele în care apa s-a retras și unde, în prezența oxigenului, s-a dezvoltat concomitent vegetația.
Savanții consideră că primele forme de viață apărute în istoria Pământului au fost bacteriile, urmate de algele unicelulare și apoi de cele pluricelulare, în mediul marin din precambrian și cambrian, două perioade de la începutul erei paleozoice. În prezent, oceanele abundă în diversitatea algelor, fiind etichetate peste 16.000 de specii, reprezentând circa 70% din biomasa mărilor și oceanelor. Importanța lor este colosală. Pe lângă faptul că stau la baza nutriției celorlalte organisme marine, acestea eliberează în ape cea mai mare parte a oxigenului respirat de animalele acvatice, asigurând totodată 60% din oxigenul existent pe planetă. Vă mulțumesc pentru vizionare. Dacă vi s-a părut interesant subiectul și doriți să-l continuăm într-un nou videoclip, exprimați-vă atunci părerea în secțiunea de comentarii și nu uitați de butonul de subscribe. Bye bye!